Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru luna octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în Fecioară. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat. Luna a debutat cu eclipsa de soare din Balanță. Pentru voi, acest aspect a avut loc în casa a doua, a resurselor voastre financiare, a banilor voștri, a modalității în care voi câștigați banii. Această eclipsă a fost deopotrivă și o lună nouă. Aici am avut parte de o suprapunere a unei finalități de ciclu cu un început. Eclipsa s-a produs în conjuncție în apropierea nodului sud karmic. În funcție de toate experiențele voastre de până acum, aveți ocazia să o luați de la început și aveți și capacitatea să nu mai repetați ceea ce s-a întâmplat anterior. Aici, foarte importanți, sunt în discuție anul 2006 și 2015. Puteți vedea statistic ce s-a întâmplat atunci pentru a putea lua de această dată hotărâri mai bune. Balanța este semnul relațiilor conștiente, al parteneriatelor, al diplomației. Și, în esență, acest număr vorbește despre unitate, despre direcționarea energiei sau despre dislocare. Acum puteți vă faceți planuri noi. Balanța vorbește și despre parteneri de afaceri, despre clienți, o mai bună abordare, o mai atentă abordare, o mai disciplinată abordare vă va ajuta în viitorul apropiat să vă sporiți veniturile. În acest sens, cu siguranță vă va ajuta și Pluto, care își rea mersul direct în Capricorn, în casa a 5-a, unde se regăsește bucuria vieții, pasiunea pentru proiectele voastre, este și zona copiilor, dar și a romanței, a iubirii. Tot aici găsim și riscul, modalitatea în care noi ne aventurăm în viață. Pluto a tot transformat din anul 2008 această zonă pentru voi. Au apărut copii în viața voastră, poate au apărut tot soiul de idile sau poate v-ați tot transformat voi, ați devenit mai maturi pe măsură ce au trecut anii. Acum aveți ocazia să reevaluați ultimii ani, pentru că Pluto mai stă puțin aici, urmând ca ulterior să-și înceapă tranzitul prin Vărsător. Asta înseamnă că în continuare mai aveți ceva de transformat când vine vorba despre lucrurile care vă entuziasmează, despre cât de consecvenți și perseverenți sunteți când vine vorba despre relațiile de iubire, cât de maturi și cât de organizați. Pluto aici va elimina tot ceea ce este superficial, va veni poate cu diverse tentații tocmai pentru ca voi să vă maturizați și să fiți foarte, foarte responsabili pentru viața voastră și pentru modalitatea în care interacționați cu cei pe care îi iubiți, dar și cu ai voștri copii. Pot fi aici idei foarte bune, foarte sclipitoare despre afaceri, curaj foarte mult să începeți lucruri noi. Între timp, Jupiter retrogradează în Gemeni, iar pentru voi acest lucru se petrece pe zona carierei și a profesiei sau a statutului social, în zona care ne vorbește despre autorități, dar și despre numele și renumele nostru, despre menirea vieții. Gemenii sunt arhetipul intelectului, arhetipul comunicării, iar Jupiter cel care ne ajută să devenim mai înțelepți și să ne extindem. Așa se face că dacă ați stat pe loc o foarte lungă perioadă de timp sau ați simțit că nimic nu se schimbă în viața voastră, că orice ați discuta, oricât de mult ați învăța, oricât de multe cunoștințe noi ați acumula, lucrurile nu au evoluat pentru voi, Jupiter acum vă pune la treabă să fiți introspecți. Dacă vreți să avansați în carieră, s-ar putea să fie nevoie de cursuri noi, să fie nevoie să fiți mai autodidacți, să fie nevoie să vă schimbați puțin credința despre viață. Poate vă doriți antreprenoriat sau poate doriți o schimbare de carieră, pentru că toate aceste lucruri sunt posibile. Și de această dată, pentru ca voi să prosperați în toate planurile pe care le aveți, la care lucrați acum, Jupiter vă ajută să deveniți foarte înțelepți și să vă uitați la dorințele voastre din toate unghiurile. Aici sunt implicații și legate de lege, de acte normative, sunt și chestiuni legate de cursuri. S-ar putea să fie nevoie să vă nișați sau să mai faceți niște cursuri în plus. O diplomă în plus, știți vorba aceea, nu strică. Apoi energia lui Mercur se schimbă. Lasă în urmă semnul Balanței și începe tranzitul prin Scorpion în casa a treia, unde sigur că regăsim cursurile. Sigur că regăsim toate activitățile pe care le facem noi zilnic în mod recurent, călătoriile pe distanțe scurte, familia extinsă, cartierul, comunitatea, frații. Scorpionul este semnul transformării. Ne autodistrugem pentru a renaște.
Așa se face că la nivel mental, intelectual aici, voi cumva sunteți sub presiune sau puneți foarte multă presiune pe voi, ceva nu vă convine sau vreți să lăsați deoparte niște lucruri. Nu regretați trecutul, învățați din el și luați de acolo puterea. Toate aptitudinile, toată capacitatea voastră acum poate fi pusă la treabă pentru că puteți folosi și experiența de viață din trecut sau puteți lămuri, puteți calma niște spirite nărăvașe, puteți face pace cu familia extinsă sau puteți acum să încheiați niște socoteli. Pentru că această lună are un sens karmic, de o nouă direcție, așa cum am spus, un nou ciclu de 9 ani. Mai apoi, lucrurile vor căpăta sens când vom avea parte de luna plină din Berbec, care pentru voi se produce tot pe axa banilor. Și berbecul și balanța înseamnă deopotrivă război și pace. Aici, în casa 8-a, este vorba despre transformare când vine vorba despre banii partenerului, când vine vorba despre datorii, taxe, impozite, când vine vorba despre pensie alimentară sau despre psihologie, când vine vorba despre toate fricile noastre. Iar berbecul este semnul acțiunii, care acum are capacitatea să vă ajute să încheiați ceva, căci o lună plină este o concluzie. Cum să achit datoriile? Uite, am nevoie de o profesie mai bună, am nevoie să ascensionez, am nevoie să promovez, trebuie să îmi iau o diplomă, trebuie să studiez ceva, trebuie poate să-mi schimb cariera, dar unde trebuie să învăț foarte, foarte mult, poate ca în copilărie, pentru a putea beneficia de mai mulți bani, pentru a-mi putea susține familia. Poate și partenerul meu de viață să mă ajute în acest sens, poate fi vorba despre achitarea unor datorii mari care implică instituții, să le spunem așa, sau poate fi vorba despre curajul de a porni și pe cont propriu ceva, pentru că vă puteți baza poate pe veniturile partenerului sau ale partenerei de viață, sau pentru că vă bazați acum pe parteneriate, pe o bază de date cu niște clienți foarte serioși. Venus vă ajută și ea, intră în Săgetător, schimbă semnul din Scorpion în Săgetător pe zona casei a 4-a, a trecutului, a părinților, a casei părintești, a proprietăților, dar și a spațiului locativ, a casei unde locuiți voi acum. Săgetătorul este semn expansiv, este semnul care se dezvoltă, care călătorește, caută cunoaștere, iar Venus energie magnetică care atrage. Așa se face că puteți atrage în următoarea perioadă vizite, discuții sau călătorii alături de familia voastră. Toate aceste lucruri ajutându-vă pe voi să vă reîncărcați energetic. Mai poate fi vorba despre planuri de relocare, de mutare sau să începeți și să lucrați sub o formă sau alta de acasă. Mai apoi soarele intră și el în Scorpion și vom avea foarte multă activitate în cazul vostru din nou pe casa a 3-a, unde este și Mercur. Sunt mai hotărât, gata, las deoparte procrastinarea, tot ce fac eu, toate gândurile negre și mă apuc de treabă, mă apuc de cursuri care îmi redefinesc versiunea anterioară. Acum învăț cine sunt, pentru că luna plină se petrece pe nodul nord, adică cumva înțeleg direcția mea în viață sau poate înțeleg că nu mă pot baza pe alții, că trebuie să fiu independent și să fac totul de unul singur, indiferent de ce face partenerul meu de viață, indiferent de ce se întâmplă în viața mea. Eu trebuie să mă asigur pe mine că sunt bine și trebuie să am în primul rând grijă de mine și apoi de ceilalți. Este un nivel de responsabilitate aici cu care s-ar putea să vă confruntați și este doar de bine. Scorpionul pe casa a 3-a s-ar putea să aducă destul de multă interacțiune la nivel de comunicare foarte pasională, foarte mistuitoare, să fiți atrași așa în zona aceasta ușor erotică sau a unor discuții, dar care vă activează codependența și atașamentul. Să fiți cu băgare de seamă în această direcție, pentru că tot voi puteți ieși și din aceste situații de viață care poate vă duc în impas. Să vedem mai departe despre ce este vorba. Este o lună care în sine ne redă claritatea asupra planurilor pe care le avem și asupra viitorului. Au ieșit două și avem erou și deșert. Foarte interesant. Casa a 3-a, casa a 4-a, casa a 1-a, 2 și 9. Banii voștri, cumva s-ar putea ca de-a lungul timpului să vă fi bazat voi pe veniturile părintești
sub o formă sau alta, sau să fi fost voi liniștiți pentru că ați avut educație financiară de acasă, ați avut părinți care v-au învățat să vă gestionați veniturile foarte bine. Pe de altă parte, s-ar putea să fie vorba despre faptul că veți avea parte de ajutorul cuiva, să rezolvați niște chestii importante care au o strânsă legătură cu casa voastră, cu familia voastră și de asemenea pentru voi va fi o lună foarte importantă în care să vă dați seama că a venit momentul să vă actualizați la nivelul pieței, mai ales dacă doriți să vă schimbați locul de muncă. Să acumulați noi informații. Pe de altă parte, apare aici cineva care vă scoate din încurcătură. Este o lună foarte bună pentru parteneriate și pentru noi alianțe. Aici avem codul 11 și 11, o confirmare. O lună în care vă veți găsi răspunsurile la întrebările, la lucrurile care v-au stresat. Veți găsi soluții foarte, foarte bune în această direcție. Veți avea curaj, cumva vi se schimbă percepția despre viață în funcție de niște evenimente favorabile și vă veți simți foarte bine la voi în casă, unii dintre voi, sau aveți un sens, o misiune când vine vorba despre casele oamenilor, să ajungeți în casele oamenilor, fie prin mediul online, fie firme de curățenie, fie este vorba despre a salva ceva sau pe cineva și a restaura viața. Toate aceste lucruri sunt importante aici pentru voi. Puteți fi promovați în perioada ce urmează, vi se pot recunoaște niște merite, puteți absolvi niște cursuri, magna cum laude chiar, o recunoaștere publică poate fi pentru unii dintre voi. Avem cavalerul de spade, nebunul. Zece de cupe și 3 de spade. Îndrăznesc să spun că, deși nu este poate o lună ușoară, o lună în care va trebui să renunțați la niște mici plăceri sau la timp liber, este o lună foarte bună pentru dezvoltare personală și pentru a începe niște acțiuni. Sau cel puțin să vă gândiți, să discutați, să căutați remedii la provocările pe care le aveți, sau poate fi vorba despre finalități, despre a lăsa în urmă activități, loc de muncă, persoane care, oricât de mult ați vrea voi, nu mai sunt parte din dezvoltarea voastră, din viața voastră, nu mai este benefică energia voastră pentru ei, dar nici a lor pentru voi, pentru a putea atinge această stare de fericire. Este un fel de trezire la realitate. Se pot întâmpla tot soiul de evenimente care să vă arate realmente negru pe alb, să nu dați porumbelul din mână pe cioara de pe gard. Este o lună care stă sub influența testării energetice și va trebui să rămâneți pe poziții. Cu cât rămâneți mai mult pe poziții și sunteți mai hotărâți să evoluați și să atingeți acel prag al mulțumirii de sine, cu atât mai bine vă va fi. De asemenea, este o lună pentru comunicat. Să aveți grijă pentru că s-ar putea să fiți foarte ocupați, s-ar putea să aveți de făcut foarte multe lucruri care țin atât de planul financiar cât și de casa voastră. S-ar putea să fie nevoie să achitați din trecut niște datorii pentru că aveți luna plină pe casa 8-a. S-ar putea să fiți presați de zona aceasta financiară pe de-o parte. Să alegeți înțelept cum să faceți lucrurile, pentru că veți găsi soluții, să luați de aici, să puneți dincolo și tot așa. Ideea este că trebuie să conștientizați acest ciclu în care vă tot învârtiți și cum de fiecare dată faceți aceste lucruri pe ultima 100 de metri. În zona relațiilor pot apărea în viața voastră oameni, atenție aici, o singură mențiune, cu care potențialul este să vă aliniați prin durerea voastră, să aveți același tip de traume. Și atunci, cu cât mai vindecați și mai armonioși sunteți voi, cu atât mai armonios și mai vindecat va fi și omul care există în potențialul vostru de manifestare. Pentru alții dintre voi este un moment prielnic să încheiați ceva karmic la nivel de familie, să vă eliberați de datorii.
să încheiați niște lucruri, cel puțin prin percepția voastră, ca și când voi ați fi responsabili de tot ceea ce mișcă. Nu sunteți atlas și nu trebuie să cărați lumea în spate. Cei care treceți printr-o perioadă de separare, s-ar putea ca voi să aveți deja o familie și să visați cu ochii deschiși, naivi la altcineva sau plini de încântare și miraj, dar este doar un miraj. Persoana de care voi s-ar putea să fiți acum fascinați nu face altceva decât să vă plaseze pe voi în postura de erou sau simpla atenția acelei persoane vă face pe voi să vă simțiți cumva foarte puternici și este doar o iluzie, pentru că acea nevoie de validare vine dintr-o rană de respingere, umilință, toate rănile copilăriei. Lucrați la ele mai degrabă și veți vedea că nu are nicio vină familia voastră sau că lucrurile în cuplul vostru s-ar putea să meargă mai bine decât sperați voi și vedeți voi. S-ar putea să fie pentru unii dintre voi niște îndrăgostiri pasagere sau niște discuții foarte fulgerătoare, așa, care să vă bulverseze puțin. Ideea este să fiți cu băgare de seamă, să vă schimbați puțin perspectiva. S-ar putea să vă îndrăgostiți unii dintre voi foarte ușor sau să ieșiți dintr-o lungă perioadă de stagnare, de singurătate. În zona planului financiar, tot așteptați, tot sperați la o schimbare care s-ar putea momentan încă să fie blocată, dar pe de o parte acest blocaj vă confirmă vouă că este timpul să faceți voi înși vă o schimbare. Poate să schimbați funcția, departamentul, locul de muncă sau poate pur și simplu să învățați să cereți cumva ajutorul familiei în cazul în care nu o faceți deja. La nivel medical este aici o durere a cuiva drag vouă, care s-ar putea să vă streseze în această perioadă, să tot faceți drumuri pentru a ajuta pe cineva sau să fiți voi cumva emoțional stârniți de niște responsabilități, de niște reparații care nu se mai termină. Se vor termina și acestea. Este o lună bună, să știți. Uite, 2 de cupe. O lună pentru parteneriate, o lună pentru a merge la interviuri, o lună pentru semnarea unui nou contract de muncă. Dacă vreți să vă dezvoltați, trebuie să veniți cu tot pachetul, voi cu competențele și angajatorul și cu poziția care să vă ajute să vă dezvoltați personal, dar și cu planul financiar și cu veniturile pe măsura așteptărilor voastre. Puteți cunoaște oameni noi. Puteți întâlni pe cineva sau puteți clarifica niște situații din trecut. Exact cum am spus, situații care sau în care voi ați fost salvatorul, voi ați fost mereu eroul și chestia asta cumva v-a ținut acolo inconștient. Se pot lămuri lucrurile acestea, le puteți identifica voi. 9 de cupe, îndeplinirea unor dorințe, planuri noi de viitor, contracte, dacă sunteți antreprenori, mai mulți clienți, o confirmare că cineva vă iubește, că cineva vă dorește, dar atenție din ce unghi priviți acea relație. Uite, unghiul acesta al validării. Pentru alții dintre voi este o promovare, este o reușită în zona financiară sau este o lună pe care o treceți cu bine la nivel financiar. Ce este acest 3 de spade aici? 8 de spade. S-ar putea ca neliniștea voastră să vină în această lună din zona copiilor sau cu ai voștri copii, să aveți foarte multe lucruri de făcut. Acolo să fie o provocare la nivel de relație cu ai voștri copii, cu care vreți să petreceți mai mult timp, dar din păcate trebuie să vă ocupați de responsabilitățile vieții sau poate a venit vremea să îi implicați mai mult în viața de familie, să le alocați mai mult timp. Poate au ceva provocări cu sănătatea, a început sezonul acesta al răcelilor și faetonul. Este doar o perioadă temporară care se rezolvă. Pe de altă parte, aveți grijă la mașină, la revizii, la tot ce ține de asigurări, la tot ce ține de zona medicală, pentru că s-ar putea să fiți nevoiți să faceți niște drumuri așa de ultimă oră la consultații
pentru ai voștri copii sau pentru cineva drag din familia voastră, sau să auziți că cineva din familia voastră poate nu se simte neapărat foarte bine. Pe de altă parte, unii dintre voi obțineți un rezultat, vă atingeți un cel, vi se îndeplinește ceva foarte important. La locul de muncă sau în zona planului financiar este vorba despre verificarea background-ului. Cineva te verifică sau cineva verifică, sau ar fi bine să fiți voi foarte atenți la cheltuieli. În cazul în care doriți să intrați într-un parteneriat, asigurați-vă că știți foarte bine viața partenerului de afaceri. Clienții, dacă nu vă merg vânzările, se uită foarte mult la testimoniale. Reglați testimonialele, experiențele clienților anteriori, feedback-ul din piață vă recomandă foarte mult. Și uite, cum ne vindem sau cum vindem ceva. O strategie foarte bună de marketing vă ajută în perioada următoare, fie că este vorba despre un nou loc de muncă, fie că este vorba despre faptul că orice ați vrea voi să faceți, să știți că adevărul iese la suprafață, ori voi descoperiți ceva despre cineva, ori cineva descoperă ceva despre voi. Aici pot fi chestiuni legate de copii, că voi trebuie să fiți responsabili sau sunteți responsabili de copiii voștri și poate de aceea nu puteți face anumite lucruri pentru că ei sunt luați în calcul aici. Și este o perspectivă foarte înțeleaptă luarea în calcul a copiilor voștri. Nu știu în ce măsură se aplică lucrurile acestea pentru voi, dar dacă le văd, le spun. Spirit întreprinzător, să urmezi ceea ce îți dorești pentru că poți să reușești. Este un fel de afacere pe lângă job, dacă vreți, o puteți face, sau este vorba despre a face lucruri noi, uite. Lucruri noi. Atenție că pentru unii dintre voi se repetă istoria, tocmai pentru ca voi să ieșiți dintr-un ciclu karmic. Tocmai pentru ca voi să vindecați ceva, să nu vă mai încânte foarte repede ceva anume, să fiți foarte maturi, realiști și cumva experți în ceva anume, unși cu toate situațiile de viață posibile. Este o lună pentru luminare, pentru claritate. Și să știți că eclipsa aceea vine cu pace sau cu război, balanța și berbecul. Unde opuneți rezistență, lucrurile continuă să fie ca și până acum. Dacă voi ajungeți la echilibru, da, 14, care este și numărul temperanței, veți vedea că lucrurile încep să se descurce de la sine în favoarea voastră. Să vedem ce ne spun și talismanele. Faceți lipsă cumva de bucurie de viață, sunteți foarte serioși sau poate în relația voastră de cuplu, în familia voastră, lucrurile sunt foarte platonice, așa, v-ați plafonat, nu există bucuria vieții, aveți doar responsabilități și poate de aceea să aveți niște discuții cu partenerul de viață în această perioadă și să aveți voi așa nevoia sau dorința sau să vă regăsiți cumva dorindu-vă să mergeți în exteriorul casei. Este doar o perioadă de moment sau aveți nevoie de niște spațiu pentru voi înși vă pentru a vă putea reculege, regenera. Un bilet către fericire, lucruri care să știți că se remediază pentru voi. Uite, stima de sine, mai mulți bani, puteți câștiga mai mulți bani sau puteți să vă îndepliniți un vis, puteți să faceți ceva, aveți o dorință, un gând predominant care poate lua amploare pentru că este sustenabil, este concret, este realizabil. O bucurie. Și aici este vorba despre faptul că ori de câte ori vreți să faceți ceva, parcă nu aveți sprijin sau v-ați simțit voi lipsiți de sprijin. Și atunci să fiți atenți că s-ar putea să intrați în diverse relații cu oameni care vă validează, dar pe care nu-i cunoașteți suficient de mult și să credeți în Moș Crăciun, ceva de genul acesta. Roata destinului este ceva repetitiv aici și energia lunii octombrie va aduce foarte multă claritate, foarte multă vizibilitate, atât asupra trecutului cât și asupra potențialului viitor pe care îl puteți manifesta. Sunt excursii și drumuri pe care le puteți face sau o pauză, să vă luați o pauză cumva de la ceea ce faceți în mod recurent, pentru că așa veți vedea ce puteți face pentru viitor. Nu aveți timp să vă gândiți la dezvoltare pentru că sunteți mereu prinși în rutină. Diavolul, atașament. Atenție la atașamente, așa cum am spus, este o tentă erotică, aici este o tentă a mirajului, a codependenței, a procrastinării sau sunteți tentați de lucrurile de care sunteți voi în mod normal tentați. Atenție la cheltuieli, uite, pactul cu diavolul, se rupe un pact, puteți rupe, puteți îndepărta din viața voastră
tipare toxice, pentru că aveți șanse, aveți cum, viitorul vostru sună bine dacă alegeți să vă eliberați de ceea ce vă trage în jos, vă ține pe loc, în funcție de ceea ce credeți, aia puteți realiza, uite, vă puteți dezlega, puteți încheia niște afaceri, puteți ieși din niște situații complicate, să vă folosiți intuiția, să nu faceți abuz de nimic, să fiți foarte, foarte, foarte echilibrați. Un dinozaur, ceva foarte vechi, este în mintea voastră, un tipar sau ceva foarte vechi se încheie sau trebuie să eliberați ceva foarte vechi din viața voastră și vă veți simți foarte ușori să porniți către un nou drum. Și aici avem Capricornul, unde își reia Pluto mersul direct în casa voastră a 5-a. Ori sunteți într-o relație veche care trebuie lămurită, clarificată, ori a venit vremea să vă asumați o responsabilitate când vine vorba despre relațiile voastre de iubire. Și uite, așa poate înflori viața voastră, acest deșert, această stare de protecție constantă, de stres, de atenție, de stat în stres, se poate elimina în funcție de voința și dorința voastră, pentru că potențialul de fericire, de familie frumoasă, de împlinire, de cuplu, de relație, de parteneriate și prosperitate există aici pentru voi. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o lună minunată, să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!